O nouă zi, o nouă aventură, cum s-ar spune, dar nu e chiar o nouă zi pentru că este destul de târziu seara, dar având în vedere condițiile meteorologice foarte favorabile din ultimele zile, este timpul ca motocicleta să reînvie și să o scoatem pe stradă. Toyotica momentan rămâne parcată. Ce să facem cu traficul ăsta din București? Acum sunt foarte curios dacă motocicleta o să pună asta vreo 3 luni de zile nepornită. Până acum un semn bun. O, deci e goasă rău de tot, trebuie să mergem neapărat să-i dăm o apă că e prăfuită, că nu i-am pus și o cusă, nimic pe ea. Îi mai dăm așa un pic la pompă să se amorseze și ia să vedem momentul adevărului. După 3 luni de zile aproape, Hmm. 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 Nu cred că avem noroc. Hai mă, grăsuța mea. Nu vrea, mă. Nu vrea. Revenind după ce mai amorsăm un pic pompa. Încercarea numărul 3 acum de resuscitare, că a doua n-a mers împinsă, nici n-am putut să filmez, dar am chemat pe cea cu studii superioare aici ca să mă ajute. Cu studii superioare de materii reale. N-am făcut inginerie electrică, dar ce, matematică tot aia e. Tot cu curent, tot mai bine decât turism. Așa, să vedem acum, tot la Toyota s-a ajuns, până la urmă, Dumnezeu cu mila. Poate din două nu mai merge niciuna. O nouă zi, o nouă încercare. Am încercat în toate modurile posibile ieri să-i dau împinsă, curent de la mașină, dată la vale. N-a vrut să pornească nici de bună. Singura soluție a fost să o punem pe redresor bateria. Și după 10 ore de redresor revenim de pe două roți. Da, a trecut ceva timp de când am purtat caschetă. Mai bine, bine, mai bine. Ia uite, nici mănușile nu mai știu să le iau, le luam invers. Buzunarele sunt securizate, cheile sunt nesecurizate. Bye bye Toyotica. Și oficial am revenit pe două roți. We are back. We are so fucking back. Mamă, dar e un pic friguț pentru motoretă. Vă dați seama că nu o să pușăm, că suntem după 3 luni de pauză. Temperaturile încă sunt un pic așa cam joase, dar gata, ce să mai, a început sezonul de moto, nu ne mai dăm la fund. Ori n-am mai mers de mult cu Mubra, ori, I don't know, s-a topit benzina din motocicletă, habar n-am, că tot mi se pare că merge un pic îngâtuit, înfrânat. Poate până își dă drumul. Cătinel. Să ajungem în față la băieți. Foarte gust audio ăsta. Ai, wow, e Honda, am zis că ia 3. Wow. Acum gândiți-vă la drumul ăsta dacă eram cu mașina. Ce rău era. Ce rău era. Nice Taycanul ăsta. Foarte frumos, spec-wise. Da, mi se pare că merge un pic... Na, ei au un monocilindru și nu merge cel mai egal dintre motociclete, cel mai rotund, dar tot mi se pare că merge cumva... Ce zic că merge în 3 timp. Aparent am o afinitate pentru autovehicule cu numări impar de cilindri. Că na, Toyota 3 cilindri, motocicleta un cilindru. Hai vere, bagă-te odată, vere. Asta e un prost rău de tot. Bă, mulți proști, dar damn, it's good to be back on two wheels. Asta s-a aruncat pe trecere. Bine, trebuie să ținem minte că noi avem cauciucuri schimbate foarte de curând, adică au cauciucuri astea sub 100 de kilometri. Trebuie să facem nebunii cu ele, că na, trebuie să se tocească și de pe ele un pic rizările. Ăștia s-au oprit ca proști aici. Iar mă depăși prostul ăsta. Da, cred că o să revin la oglinzile în configurația stock, că nu am vizibilitate cu astea așa. Și sunt din ce în ce mai mulți proști în traficul din București și prefer să am vizibilitate maxim over aspect cool al motocicletei. Arată bine și cu ele în sus. Ce, vrei să te mint? Arată bine și cu ele în configurația stock. Sunt mai sexy așa, I'm not gonna lie. Hai vere, hai!
Bă, dar dorm la volan oamenii ăștia. Bine, Argeșan de-al meu. Avantaj mocar. Da, mi se pare că sus în ture se aude și un zornăit așa ciudat și parcă pierde din putere. Nu e ea cea mai puternică, dar parcă nu merge în parametri. Ca asta e expresia corectă. Hai băieții mei, că i-au forțat roșu. Și acum eu nu-mi dau seama dacă mirosul ăsta de arse e de la mine sau e de la scuterul ăsta din fața mea. Că parcă simt așa un miros, nu neapărat de ars, ci cumva ceva stătut care era înfundat, buscos și acum s-a ars așa, hai, plasticos un pic. I have no idea. N-arată rău civa asta. Și e asta lui Bio. Mamă, dar se de că nu mai am antrenament. Că mi-am mărțit mâna pe Ambrej. Hai. Hai, tată, hai. Hai cu Priusul. L-am lăsat numai că era cu tot, că e de-al meu, care are gusturi la mașini de oameni civilizați, nu de altceva. Uităm să dăm semnalizările, să luăm semnalizările, să iede, bă, că numai mână de motociclist trebuie să sunt iar începători, year one. Bine, este al doilea meu sezon, dar nu contează asta. Kilometr 100. Nu te băga cu Loganul tău că îți dau una de-ți fac porbagajul ăla, îți sare până la Cotroceni. Mamă, și îngheață un pic mânuțele. Who's the sound of la police? Să vedem cum ne străcurăm și noi. Destul de jegoasă, nu bra, dar o să-i dăm și jetul ăla puternic. Băiatul din față este profesionist, as you can see. Eu dacă mă lăsam atâta cu motocicleta mea, o mai ridicam de la Cotroceni. Hai, mai sunt și niște hăuri de-astea de căcat. Că astea sunt drumurile din România, te fuți pe ele. Dai! Gata, i-am păcălit și aici. Wow, ce frig îi! Și presiunea asta la cauciuc, nu știu ce să te despre ea, dacă s-au păstrat, nu s-au păstrat, trebuie să-i fac. Trebuie să o fac, să o bag într-o verificare, că asta grăsuța asta a stat 3 luni degeaba. Nu m-am mai îngrijit de ea, nu i-am mai dat drumul. Și acum micuța s-a supărat pe mine, că n-a vrut să pornească la prima cheie. N-a vrut să pornească nici la 100 cheia. N-a vrut să pornească nici în pista, a trebuit să-i dăm, să băgăm pe redresor. Dar vai, cât de plăcut e să mergi cu motocicleta, uitați cât de bună e senzația asta. Hai că, don't get me wrong, Toyota este o mașină extraordinară și chiar e fun to drive. Dar în mașina tot poți să mai ai distracții de-astea. Ai Waze, ai CarPlay, stai că îți mai pui ceva pe YouTube să asculti. Aici este pure analog pleasure. Tu, 2 roți, motocicleta și 360, atenție pentru că e mulți proști, măria ta, but it's fun as fuck. Ia, ăsta ești, deschidea ușa, n-am aici treabă. Oricum era oprit acolo, dar cât să fă. Ăsta cu un sfert de mașină blochează o bandă întreagă, nu putea să dea și el mai pe partea aia, să trec și eu pe aici așa frumos. Și băieții aici s-au strâns, deja se apropie țările. Oh, ce bine s-a dat băiatul ăla cu Mustang-ul. Nu, e o seară destul de răcoroasă, dar deja începe, să mai fie lume, să se animeze, chit că e duminică seara. Oamenii l-au alergat, se apropie. Opa, inamici în față. Sper că nu l-a luat pe tovarășul cu Mustang-ul. Cu el cred că e de vorbă. Poor guy. A scăpat. Pă, cam ăsta a fost episodul de astăzi. Am resuscitat și motocicleta. Ne pregătim
de vară, mai aveam lucruri de făcut la ea, trebuie să mai modificăm și pe ea, că deja gata, ce să mai... A rămas prea mult sub această formă. Sper că v-a plăcut, dați acolo un like, share, subscribe, o să mai vin acum content bombă cu motocicletă, poate dăm drumul la niște road trip-uri, content cu modificat de Toyota. Și până data viitoare, țineți minte, 2 și lat, v-am pupat, ceau!